Salutare dragilor și bine ați revenit pe canalul Travel Dread. Weekendul trecut am fost într-un loc superb. Îmi doream de anul trecut să ajung acolo și iată că am reușit în sfârșit să ajung la Camping Fine. Acest loc minunat se află la 60 de km de Târgu Mureș, în Lunca Bradului, și acolo am întâlnit o echipă de oameni geniali, foarte iubitori de drumeții, de natură și de muzică și activități care îți fac sufletul să vibreze cu adevărat. Și mi-a făcut o reală plăcere să îi cunosc și mai ales să petrecem un weekend împreună. La Fine se poate sta în căbănuțe care sunt încălzite, dar de asemenea sunt și domuri, iar taverna este foarte colorată și primitoare. Eu am fost împreună cu Matli MC și alături de alți prieteni dragi am făcut un jam session de zile mari. De fapt, am cântat 2 zile la rând și efectiv am intrat în transă. Chiar nu mai conta pentru noi nimic în acele momente. Am pus și muzică și am povestit despre o grămadă de proiecte pe care împreună cu cei de la Fine ne dorim să le înfăptuim pe viitor. Vorba lungă, sărăcia omului, așa că eu vă invit în continuare să urmăriți un material pe care l-am editat cu mare drag despre acțiunile noastre desfășurate la Fine. De asemenea, te rog frumos, nu uita, dacă îți place tot ceea ce eu fac și promovez, m-ar ajuta foarte mult să îmi dai un like și mai ales un subscribe pe acest canal, pentru că îmi doresc să cresc această frumoasă comunitate și împreună sunt sigur că vom face doar lucruri frumoase. God bless, pe curând!